Vladimir Voronin, președintele Republicii Moldova. Doamna Larisa Șavga, ministru al Educației și Tineretului din Republica Moldova. Domnul Vyacheslav Manolache, rectorul Universității de Stat de Educație Fizică și Sport. Tinerii sunt vârstarii cei... Studenții Universității de Stat de Educație Fizică și Sport asistăm la un eveniment deosebit pentru întreg colectivul studențesc al instituției noastre și pentru învățământul superior din întreaga Republică. Se creează în țara noastră, are ca scop să ne dezvolte toată țara. Împreună cu ea să ne dezvoltăm și noi. Ales acest cuvânt, eu le adresez tinerii generații. Este foarte important ca Moldova noastră, suverană, independentă, să se alinieze în rând cu țările dezvoltate, cu țările europene. Acea politică și strategie care o duce statul nostru într-o integrare europeană, tocmai și are ca scop aceste lucruri să le izbutim să le facem. Dar numai cu punerea primii pietre la temelia campusului universitar. Acest campus prevede construcția a 4 săli sportive, sală de haltere, sală de box, sală de tir, sală universală 28x50 de jocuri sportive, sală de festivități, sală de recepție, hotel cu 3 stele, 60 de locuri, 420 de locuri, cămin studențesc, casângerie. Pe Alexandru cel Bun, în 2008, a fost, în anul tineretului, a fost alocat un teren de 0,35 hectare pentru construcția campusului universitar. Și în sfârșit, acum suntem toți martori oculari când se pune prima piatră în campusul universitar, deci a fost promovată legea cu privire la construcția acestui campus. Folosindu-mă de ocazie, vreau să aduc sincere mulțumiri Parlamentul Republicii Moldova, deputaților care au votat aceste legi și, în primul rând, fracțiunii comuniștilor care au susținut pe deplin aceste legi. Vreau să aduc sincere mulțumiri Guvernului Republicii Moldova, Ministerului Educației și Tineretului, care a propus aceste legi.